Bună, dragilor, mă numesc Lucreția Pană și sunt medic stomatolog în București. Astăzi vom vorbi despre bruxism. Bruxismul este o afecțiune dentară care constă în scrâșnirea dinților, în frecarea maxilarului de mandibulă sau în încleștarea dinților. Datorită bruxismului se pot produce o grămadă de afecțiuni, cum ar fi afectarea dinților e cea mai importantă. Atunci când frecăm smalț de smalț, smalțul dispare și se expune dentina, implicit nervul, și pot apărea carii și alte probleme de natură pulpară. De asemenea, poate fi afectat și parodonțiul, adică gingia dinților. Pot apărea dureri foarte mari la nivelul dinților, la nivelul articulației temporomandibulare, pentru că scrâșnind foarte tare se produce o forță, da, care afectează articulația temporomandibulară. Cauzele care duc la bruxism încă nu sunt cunoscute, dar sunt o grămadă de factori care produc acest bruxism. El se produce în primul rând la pacienții care sunt anxioși, care au o furie, care nu se odihnesc suficient. De asemenea, se produce la copii în momentul când își schimbă dentiția, când apare dentiția permanentă și încă mai există și dinți temporari pe arcadă. De asemenea, bruxismul poate fi diurn, adică se întâmplă în timpul zilei, auzi pe cineva că scrâșnește din dinți, asta înseamnă că este un bruxism diurn. De asemenea, se produce noaptea, iar cele mai multe bruxisme se produc noaptea, adică sunt nocturne. Ca și tratament, în primul rând, dacă pacientul este anxios sau are o problemă psihologică, se tratează prin medicație pentru a îndepărta această cauză. De asemenea, dacă există dinți care s-au tocit foarte tare, stomatologul va face niște lucrări dentare, niște coroane dentare pentru a readuce mușcătura la nivelul optim. Iar tratamentul cel mai comun se face prin gutiere, se confecționează niște gutiere în laborator pe care pacientul le poartă noaptea și prin aceste gutiere se evită acel frecat al dinților care există noaptea.